Dacă nu era căderea lui Adam, trebuia să ne cunoaștem gândurile, să ne partajăm sentimentele, să ne partajăm trăirile. Eu trebuia să fiu în tine, tu în mine, noi în Dumnezeu și Dumnezeu în noi. Asta este starea raiului. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, cel ce ești calea, adevărul și viața, și ai călătorit împreună cu sluga ta Iosif, precum și cu cei de ucenici care au mers la Emaus, însuși te pune călătorește și cu noi robii tăi, Cornel, Andrei, Alexandru, Bogdan, binecuvântăm călătoria noastră. Trimite-ne nouă îngeri păzitori, precum lui Tobie, să ne fie povățuitor și să ne ferească nevătămați de toată întâmplarea cea rea. Astfel cu pace, sănătate și cu bunăsporire să ne întoarcem între ale noastre și toată viața noastră să mărim pe cinstit și de mare cuvință numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cu această rugăciune, Cornel, Andrei, Bogdan și Alex și-au început pelerinajul către Sfântul Munte Athos, fiecare cu gândurile și speranțele lui. Aveau nenumărate întrebări la care așteptau să găsească un răspuns lămuritor. Nutreau aceleași sentimente ca mulți dintre cei care iau calea spre Sfântul Munte: emoție, bucurie, nerăbdare. Nu poți să-i spui iubitei tale că este o maimuță evoluată, că asta este foarte jignitor. Da? De ce? Pentru că omul nu provine din maimuță. Sufletul uman este cu totul și cu totul un spirit superior, este ceva creat de Dumnezeu. Unii caută să descopere acel ceva aducător de pace și liniște, alții să-L găsească pe Dumnezeu și să-și întărească credința. Printre ei, cei ca Alex, care L-au descoperit pe Dumnezeu și se întorc iar și iar pentru a-i mulțumi și pentru a înțelege mai bine taina și calea. Pentru că, până la urmă, credința este o taină a sufletului fiecăruia. Iadul este alegerea omului. Iadul este închis pe dinăuntru, nu închis pe din afară. Deci în iad nu ajungi că trimite Dumnezeu poliția, ANAF-ul sau DNA-ul să te bagi în iad. Nu Dumnezeu te pedepsește. Mare atenție, tu te pedepsești. Raiul și iadul sunt și locuri, dar întâi de toate sunt stări. Este alegerea ta de a fi distorsionat, alegerea ta de a urâ, veșnicie. Asta este iadul, alegerea ta de a fi concentrat pe tine însuți, pe dorințele pe care nu le mai poți împlini niciodată. Adică tu vrei în continuu, vrei bani, vrei plăceri trupești, vrei faimă și nu să mai ai niciodată. Asta este iadul. Părintele Teologos de la schitul românesc Lacul e unul dintre cei care au încercat să deslușească adevărul. A fost programator IT și a căutat răspunsuri la întrebările existențiale în știință și tehnologie, dar nu le-a găsit. În final, acum aproape 30 de ani, a luat calea Athosului și a îmbrăcat haina monahală. Și astfel a ajuns să afle răspunsurile în credință. A rămas un utilizator al tehnologiei moderne pentru că a înțeles că aceasta e un instrument pe care îl poate folosi pentru a transmite învățăturile creștine cât mai multor oameni. Roagă pe cuvântul Hristos Dumnezeu. În cazul inteligenței artificiale, desigur că este un foarte mare pericol. De ce? Pentru că nu inteligența artificială în sine, pentru că ea nu este de fapt inteligență, să ne înțelegem. Și chiar în literatura de specialitate se numește altfel, se numește ML, Machine Learning. Inteligența artificială este mai degrabă un termen jurnalistic. Pericolul cel mare este faptul că ea este mânuită de către oameni care nu sunt iubitori, nu sunt cu Dumnezeu. Și asta se vede pe diferitele ramuri ale inteligenței artificiale. Și vorbesc de ramurile care au contactul direct cu oamenii. Pentru că sunt și alte ramuri, de exemplu medicină, da? Unde clar inteligența artificială ajută enorm. Drumul către Athos nu este deloc simplu. Accesul pe Sfântul Munte este permis exclusiv bărbaților, indiferent de religie. Băieții trebuie să aibă minimum 12 ani, iar cei sub 18 ani trebuie însoțiți de tatăl lor. O regulă cunoscută sub numele de avaton interzice accesul oricărei femei pe Sfântul Munte. Încălcarea acestei restricții este pedepsită prin lege, nu doar de cea pământească, ci și de cea divină.
Vizitatorii de sex masculin trebuie să obțină un permis numit diamonitirion de la biroul reprezentanței Muntelui Athos pentru a putea vizita Republica Monahală. Zilnic se acordă permise pentru vizitatorii ortodoxi, dar și pentru cei neortodoxi. Mănăstirile și schiturile din Sfântul Munte pot solicita permise suplimentare pentru invitații lor. Diamonitirionul trebuie prezentat ori de câte ori pelerinul solicită cazare la mănăstiri sau schituri. Permisele de intrare se ridică de la biroul din portul Ouranopoli. În traducere, Poarta Raiului, Ouranopoli este o mică stațiune port la Marea Egee și este cel mai popular punct de plecare spre Muntele Athos. Pe Sfântul Munte se poate ajunge doar cu vaporul, accesul mașinilor personale fiind interzis. Muntele Athos se află pe peninsula Halkidiki din nordul Greciei. Este așezat în partea de răsărit a celorlalte două peninsule, Cassandra și Sidonia, și are o lungime de 57 de kilometri, iar în punctul cel mai larg are o lățime de 10 kilometri și o suprafață totală de 336 de kilometri pătrați. Înălțimea muntelui crește treptat de la 510 metri până la 2033 de metri, vârful Aton. Potrivit mitologiei grecești, aici a fost aruncat în adânc gigantul Athos în timpul luptei sale cu zeii Olimpului. De aici vine și denumirea muntelui. Să ia aminte cuvânt cu cuvânt la rugăciune, că mintea ta este împătimită din cel lumești, nu este înduhovnicită și cuvintele Dumnezeu, dacă intră prin minte în inimă, arde Duhul ăla și pe aceea firea se liniștește. Deci când deschizi ochii deja vezi natura, vezi în tot. Deasupra este Dumnezeu, este nevăzut. Toată natura asta prin El trăiește și eu vorbind, prin El vorbesc. Precum becul nu luminează fără curent, așa și omul nu poate vorbi fără Dumnezeu. În călătoria lor spirituală, pașii au fost îndrumați de câțiva dintre monahii care trăiesc în schiturile de pe Sfântul Munte și care și-au găsit răspunsurile în credință. Dumnezeu nu a dat niște porunci într-o manieră arbitrară, ca să nu le putem noi împlini. Poruncile lui Dumnezeu sunt niște instrumente prin care noi accesăm Harul lui Dumnezeu. Să iubești pe Domnul Dumnezeu din toată inima ta, din tot sufletul tău, să-L iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți și să te iubești pe tine însuți într-o manieră sănătoasă. Să te identifici cu chipul lui Dumnezeu din tine și să te respecti pe tine însuți. Niciodată oamenii nu au putut să respecte cele 10 porunci, să înțelegem. Din cauza asta, pentru că oamenii n-au putut să-L găsească pe Dumnezeu prin litera legii, prin înțelepciunea lui Dumnezeu, din cauza asta a venit Dumnezeu să-i găsească pe oameni,
Deci Dumnezeu a devenit om ca să-l facă pe om Dumnezeu prin nebunia crucii, cum spune Sfântul Apostol Pavel, adică prin jertfă, prin dragoste, prin credință, prin jertfă. Deci un nivel superior poruncilor. Prin cele 10 porunci vine doar conștiința păcatului. Este o pedagogie, pentru că omul, ca să ajungă la dragoste, la jertfă și la asemănarea cu Dumnezeu cel iubitor, trebuie să aibă conștiința aceasta a neputinței sale de a fi corect. Pentru că dacă omul crede că este corect, atunci el nu poate să iubească, pentru că eu sunt corect și deci n-am nevoie să mă deschid în fața celuilalt. Și de fapt asta este căderea lui Adam. Este imposibilitatea de a iubi, distrugerea capacității sale iubitoare. Nici în trecut omul nu putea să împlinească poruncile, și deci nici în trecut omul nu putea să se mântuie și din cauza asta mântuirea este în dar de la Dumnezeu pentru om. Și vine mântuirea, cum spuneam, prin Iisus Hristos, adică prin Dumnezeul făcut om și prin Dumnezeu care s-a jertfit pentru noi. Este prima dată în istorie când apare un Dumnezeu care se jertfește, Dumnezeu pentru om. Până atunci, totdeauna toți ceilalți Dumnezei, care erau demoni și sunt demoni, cereau ei jertfe oamenilor pentru ei. Da? Și pentru prima dată, cum spuneam, Dumnezeu întoarce, schimbă această paradigmă, adică eu vin să mă jertfesc pentru voi, să fiu exemplu personal cum trebuie să vă comportați. Jertfele erau duse în Vechiul Testament, nu pentru că Dumnezeu avea nevoie de jertfele respective. Dumnezeu este pur imaterial, este total transcendent. De fapt, Dumnezeu a creat toți boii și țapii și toate celelalte, ci jertfele respective erau cerute de Dumnezeu pentru om, ca să aibă omul conștiința păcatului, să aibă omul conștiința durerii, să aibă omul conștiința faptului că a greșit, da? Pentru că animalele respective erau esențiale pentru om, da? Adică el, săracul, mânca de la animalul respectiv, da? Și atunci zice Dumnezeu, ok, ai păcătuit, ai greșit, jertfește-ți animalul respectiv ca să te doară, să nu rămâi numai cu satisfacția că l-ai omorât pe fratele tău sau ai făcut rău fratelui tău sau l-ai jignit sau l-ai furat și așa mai departe. Această poruncă, iubește pe aproapele tău ca pe tine însuți, care este analogă cu să-L iubești pe Dumnezeu, din toată existența ta, apare în timp ca fiind porunca mare și a ajuns omenirea pe vremea Mântuitorului ca oamenii să-și dea seama că, de fapt, astea sunt primele două porunci. Să iubești pe Dumnezeu din toată existența ta, să-L iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Pentru că în Vechiul Testament cele 10 porunci erau puțin altfel. Sigur că a-ți iubi aproapele tău ca pe tine însuți este cuprins în celelalte 9 porunci, să zic așa. Adică să cinstești pe părinții tăi, să nu furi, să nu ucizi, să nu râvnești femeia celuilalt. Toate astea sunt forme de iubire a aproapele tău ca pe tine însuți. Dar, cum spuneam, pentru că oamenii nu erau pregătiți pentru această deschidere față de ceilalți, erau oameni foarte grosieri, din cauza asta a venit legea ca și pedagog care să-l ducă pe om încet, încet la adevărul iubirii. Este un singur Dumnezeu în 3 persoane. Cele 3 persoane ale Sfintei Treimi sunt atât de unite între ele încât formează un singur Dumnezeu. Această întrepătrundere a persoanelor se numește în teologie perihoreză. Imaginează-ți 3 raze de lumină care sunt congruente. Sunt 3 raze de lumină acolo, dar o singură rază. Sau 3 sunete de la 3 instrumente identice. Sunt 3 sunete, dar e un singur sunet acolo. Armonie. Cam așa ar fi Sfânta Treime. Dumnezeu l-a creat pe Adam după chipul și asemănarea sa. Deci Dumnezeu a creat un singur Adam în multe persoane, de 2 genuri, masculin și feminin. Dumnezeu n-a creat 8 miliarde de oameni, a creat un singur Adam global în multe persoane. Deci noi la ora asta, dacă nu era căderea lui Adam, trebuia să ne cunoaștem gândurile, să ne partajăm sentimentele, să ne partajăm trăirile. Eu trebuia să fiu în tine, tu în mine, noi în Dumnezeu și Dumnezeu în noi. Asta este starea raiului, în care îl vezi pe celălalt cât este de frumos, total diferit, total frumos și complet nou. Și din cauza asta trebuie să-L iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. De ce? Pentru că aproapele tău este chiar tu însuți. Pentru că el este un alt mădular al aceluiași trup, care este Adam cel global, care Sfântul Apostol Pavel numește biserica. Deci biserica este refacerea acestui Adam global care s-a făcut cioburi prin căderea protopărinților, prin căderea lui Adam. Legenda spune că atunci când apostolii au tras la sorți pentru a afla în ce parte a lumii avea fiecare să propovăduiască Evanghelia, Maicii Domnului i s-a încredințat pământul Iviriei.
Dar când se pregătea să plece, i s-a arătat arhanghelul Gavril, care ar fi spus că Iisus Hristos îi poruncește să nu plece, întrucât locul propovăduirii sale nu este Iviria, ci o peninsula Macedoniei, numită Muntele Athos. Și astfel Maica Domnului a rămas în Ierusalim cu Sfântul Apostol Ioan. La scurt timp, Lazar, cel înviat de Domnul Iisus Hristos și care se afla în insula Cipru, a dorit din tot sufletul să o vadă pe Maica Domnului, așa că i-a scris Preasfintei Fecioare rugând-o să vină în insula Cipru. Maica Domnului a răspuns că va veni, dar să-i trimită o corabie. Când Maica Domnului împreună cu Sfântul Apostol Ioan călătoreau spre insula Cipru, din rânduiala lui Dumnezeu s-a ridicat o furtună pe mare și corabia a fost dusă în apropierea muntelui Atonului. Văzând frumusețea locului, Preasfânta Fecioară i-a cerut fiului ei să-i dăruiască acest munte ca să-l aibă ca moștenire. Atunci s-a auzit un glas zicând: primește acest loc ca moștenire și în el își vor afla scăparea toți cei care vor să se mântuiască. În acest fel, Sfântul Munte din Grecia a devenit cunoscut sub numele de Grădina Maicii Domnului. El a devenit moștenirea Maicii Domnului și este dedicat slavei ei, fiind singura femeie care are dreptul să se afle acolo. Actul fizic de închinare, cum mergi, cum te miști, cum te așezi, cum toate astea sunt niște aspecte care țin de planul fizic. În același timp, mintea, atenție și cugetare înaltă sau rugăciunea minții. Sfântul Sofronie vine chiar cu această, să zic, noutate, eu n-am auzit în altă parte, de a lua 4 fraze ale Mântuitorului și a vedea care dintre ele îți rezonează și te aduce mintea, îți prinde mintea. Sfântul Iosif Isiasul, care a fost aici, ce spunea? Că dacă te rogi și fuge mintea, degeaba te rogi. Acum, nu putem spune că degeaba te rogi pentru că e o parte. Spune Sfântul Sofronie că sunt 2 aripi. Practica și teoria. Teoria te luminează, că altfel devii fanatic, devii zelotist, devii tot felul de chestii. Teoria fără practică devine ceva abstract. Nu ai trăire, nu ai act. Nu ai act de așezare în Dumnezeu. Ceva, de exemplu, foarte nou la Sfântul Sofronie, sau ce puțin pentru mine, ce nu știu cum sunt alții, că mintea lor este în Dumnezeu, dar eu sunt ca și cum aș fi agătat în cui, nu simt greutatea trupului și nu că m-aș ridica eu ca aș levita, spune Sfântul Sofronie, dar pur și simplu n-am nicio simțire a lumii materiale. Inima ta s-a înălțat și ai zis, sunt un Dumnezeu. Tu, deși nu ești Dumnezeu, ci om, îți închipui în inima ta că ești la fel cu Dumnezeu. Deci e mișcarea minții și e mișcarea inimii. Ai concret. Ce mișcarea minții? Și dacă privesc acum și am minte atenție aici, da? Percepție bine acum, poate să spunem că e pustie și am ce elemente care m-ar putea dea omul, de exemplu, simte nevoie să iasă undeva, să se ducă în natură. Dar el când se duce în natură, ce face? Că nu știe ce să facă acolo. El lasă mintea să fie la fel, nu își păzește mintea, nu își păzește inima. Poziția trupului e foarte, foarte importantă. Da? Deci, actul de închinare, că de-aia în mănăstire, de exemplu, se numește pasul cosmic, mișcarea cosmică. Da? Hainele monastice sunt date de Maica Domnului. Fiecare element al hainelor monastice are cu o însemnătate cosmică. Și pasul și felul în care te așezi, felul în care mergi, felul în care poate fi un act al treziei. Că eu cer lui Dumnezeu și zic asta, am pustie pe aici, mă plimb și zic: trimite-l pe îngerul tău să mă golească, să taie toate legăturile mele cu vrăjmași. Eu sunt împreună cu neamul meu și toate efectele astea care vin în noi, genetic, așa acestea ne influențează. El spune că un monac, până la nu știu câte neamuri, zic că așa Dumnezeu poate îl mântui prin el. Prin noi putem să stingem tot. Rugăciunea trebuie să fie sinceră și trebuie să fie curată. Curățenia rugăciunii înseamnă că rugăciunea nu trebuie să aibă gânduri. Adică eu în clipa care mă rog, trebuie să mă rog la Dumnezeu sau mă rog la Sfinți și nu trebuie să mă rog la gândurile mele sau la planurile mele. Că uneori, mai ales dacă vorbim de o rugăciune liniară, da, cu multe gânduri, Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se, facă-se pâinea noastră cea... Băi, ce pâine bună am mâncat ieri, trebuie să mă duc să aduc pâine, da? Trebuie să vorbesc cu trapezarul, să o taie, să o pună pe masă. Nu mă mai rog la Dumnezeu, ci mă rog la trapezar, ci mă rog la gândurile mele, la planurile mele, da? Ca să se întâmple nu știu ce. Deci, numărul 1, trebuie să fim sinceri, pentru că dacă suntem ipocriți, nu ne facem rău. Oricum Dumnezeu este atotștiitor și Maica Domnului, Dumnezeu fiind, este atotștiitoare, așa, și nu mințim pe nimeni, da? Și din cauza trebuie să fim sinceri, doar pe noi înșine ne mințim și dincolo de asta, cum spuneam, să avem grijă cu gândurile, să punem barieră.
și mai ales că vrăjmașul diavol, care este un tip de minte foarte malefic și foarte experimentat, știe să-ți aducă exact în timpul rugăciunii toate problemele și toate soluțiile la problemele respective, numai să te oprească din rugăciune. În clipa în care vine un gând și vezi că nu poți să scapi de el sau soluția respectivă e sigur că aia e, știi? Soluția la, criza foametei de pe planetă, știi? În clipa respectivă tu să spui, foarte scurt, Doamne, dacă e de la Tine, adu-mi gândul acesta după. Oprește-l acum și adu-mi după, că acum mă rog ție. Dacă gândul continuă să bubuie, înseamnă că e de la vrăjmaș. Potrivit tradiției, mănăstirea Vatoped a fost întemeiată pe la sfârșitul secolului al IV-lea de către împăratul Teodosie cel Mare. Se spune că odată, trecând cu corabia de la Roma spre Constantinopol, fiica sa, prințesa Galia Pahida, a venit la Sfântul Munte Athos spre a se închina în ctitoria tatălui ei. Când se intre în biserică, a auzit o voce ca de tunet venind dinspre icoana Maicii Domnului, numită Antifonitria. Oprește-te și întoarce-te înapoi, căci eu sunt împărăteasa muntelui acestuia. Pentru ce ai venit să tulburi liniștea supușilor mei? Să știi că de azi înainte nicio femeie nu va mai călca pământul sfânt al acestui munte. Credincioasă fiind, fiica împăratului s-a smerit și a plecat în grabă. E și un construct mediatic. Oamenii caută ceva un pic exotic. Și din cauza asta. Nu că suntem noi niște oameni cu experiență socială sau spirituală foarte mare, dar noi stăm pe un loc călcat de monahi de 1200 de ani, atestat istoric. E ceva special. Ce face un pusnic, de exemplu? Da, el simte suferința și intră în adâncul umanității și prin actul lui de rugăciune, Dumnezeu îi curăță prin actul acesta al acestui pusnic. Sfântul Sofronie, la un moment dat, de exemplu, plângea într-un mod disperat, acolo era în pustie, pe partea aia, pe la... Și are o experiență foarte interesantă, deci plângea, era disperat pentru toată umanitatea, cât de suferinți sunt și așa mai departe, și la un moment dat îi spune Dumnezeu, tu ești de vină pentru suferința lumii. Pot eu să schimb umanitatea? Te-ai sacrificat tu pentru ei? Nu, părinte, nu m-am sacrificat pentru ei. După vreo 4 ani de zile, a văzut că acea căință de care el se dădea mare acum, că el se căiește pentru lume, era mișcarea Duhului Sfânt în el. Nu era lui. Deși mișcarea aceea era tot din Dumnezeu. Actul de micșorare de sine, trup, minte, inimă, este această golire de sine. Dacă voi și cineva să-mi urmeze mie, să se lepede de sine. Acel sine are 3 elemente care s-au cristalizat în timp și am făcut un ego. Te golești ca să-i faci lui loc. Pentru că există o singură iubire, iubirea divină. Pentru aia ne credem. Ca să simțim ceea ce simte el. S-a văzut pe sine cum există, el ca Dumnezeu. Eu sunt cel ce sunt, el n-a niciodată, Vasile, tu ești cel ce ești. El ar fi zis chestia asta. Ar fi zis dacă era adevărat. Dar nu e adevărat. Sunt creație. Toți suntem creații. Tot din tradiție aflăm că primele biserici au fost ridicate în timpul împăraților bizantini. Împăratul Constantin cel Mare i-a alungat pe locuitorii din muntele Athos și l-a dăruit monahilor. Apoi a zidit aici câteva biserici care au fost distruse mai târziu de Iulian Paravatu. Mai târziu, monahismul a început să înflorească din nou, construindu-se biserici și mici așezăminte monahale. Istoria acestor așezări a depins de dominația ulterioară a otomanilor asupra zonei, dar și de atacurile permanente ale piraților arabi. De aceea s-au construit adevărate cetăți-mănăstiri. Datorită renumelui Sfântului Munte, da? Pentru că totdeauna monahii primesc această luminare de la Dumnezeu și de la îngeri, da? Și oamenii din lume primesc luminarea de la monahi. Pentru că asta este, de vreme ce monahul își dedică toată viața perfecționării sale, ajunge pe un plan existențial superior, comparativ cu omul din lume, care are o mulțime de griji, plus că este asaltat de un zgomot informațional feroce și asta îl oprește pe om din drumul desăvârșirii sale.
Și din cauza asta vin la mine, bine, ghinionul lor care, așa, pentru că trebuie să ducă la cineva mai duhovnicesc decât mine. Nu cred că inteligența artificială este un mare pericol, cum nu era nici invenția motorului cu abur sau panourilor solare. Pentru copii e un mare pericol, dar cred că totuși guvernele vor reglementa accesul la internet. Că de asta sunt făcute să mai scoată și legi bune. Am telefonul, mi-am făcut, să zic așa, un comportament de eschivă imediată la reclame. Am văzut că, efectiv, în imagine, care este esența atacului vrăjmaș, există o încărcătură energetică care, efectiv, te atacă și îți rămâne imprimat. Părintele Iulian de la Prodromul spunea la un moment dat să nu se atingă de inimă, să spăzești inima. Avem o mulțime de rețele sociale și aceste rețele sociale oferă conținut și algoritmii de recomandare, adică care este clipul, care este postarea, care vine următoarea, au în spate o inteligență artificială care ea este antrenată nu în folosul tău, ci în folosul firmei. Este antrenată astfel încât să crească dependența, adică să crească cantitatea de plăcere. Toată lumea știe de dopamină, știe de... Acest algoritm de recomandare nu-l fac pe om mai informat, ci îl fac pe om mai dependent. Și unul din principalii indicatori de performanță ai acestor algoritmi de inteligență artificială care recomandă lucrurile astea se numește timpul de ecran, screen time. Da? Și prin asta omul își distruge mintea. De ce? Pentru că încercând algoritmul respectiv să-l țină pe om mai aproape de ecran și tot timpul lipit acolo, la fiecare, apropo de TikTok, cât e, 15 secunde clipul, așa mai departe, la fiecare 15 secunde, omul primește un pușeu de dopamină. Deci o satisfacție. Dacă tu te droghezi la fiecare 15 secunde, așa mai departe, tu îți distrugi capacitatea de gândire, îți distrugi intervalul de atenție, îți distrugi răbdarea, începi să gândești foarte haotic, foarte superficial, foarte scurt, da? Începi să uiți, demență digitală, bineînțeles, da? Pentru că intră înăuntru o mulțime de zgomote informaționale și creierul încearcă să se apere, dacă dorești, atunci uită foarte mult. Da? Și asta se vede pe toți tinerii care sunt dependenți de ecrane, că săracii ei uită de la mână până la gură, nu reușesc să se concentreze, gândesc haotic, cum spuneam, n-au răbdare și asta îi duce la însingurare și la toate celelalte. Deci asta este o categorie în care inteligența artificială face foarte mult rău, cealaltă sunt motoarele conversaționale. ChatGPT este cel mai cunoscut, să zic așa, sunt și altele. Acolo este foarte, foarte periculos. De ce? Pentru că tu îi vorbești sau îi scrii, la ora asta poți să și vorbești, da? Și el răspunde ca un om, în scris sau vocal. Da, dar el nu este un om, chiar dacă pare astfel. Și când spun că nu este un om, adică n-are Dumnezeu, n-are iubire, n-are empatie, n-are pocăință, n-are nimic. E un antihrist digital. Și eu cunosc oameni care și-au pus sufletul în aceste motoare conversaționale și au căzut în depresie. Și știu un caz a unuia care s-a sinucis pe tema asta. Pentru că este soulless, adică fără suflet. Altceva, dacă întrebăm ceva tehnic, științific, până aici pasă de și rateuri și dă rateuri, dar hai să zicem, ferească Bunul și Sfântul Dumnezeu să întrebe cineva probleme sufletești, probleme umane. Aia este destructiv. Pentru că este foarte logic, foarte rece și am spus fără Dumnezeu. Este iarăși o mare problemă cu arta în clipa în care sunt motoare grafice de AI care prezintă niște imagini perfecte, între ghilimele, dar fără suflet. Și mai ales în cazul în care prezintă niște fete atrăgătoare și așa mai departe, tinere, care sunt total fără suflet. Sunt fete de plastic, și iarăși știu tineri care au probleme sociale pe tema asta, pentru că el își formează un anumit model de frumusețe, care nu există de fapt, și este și rece, și el nu mai poate să relaționeze cu o fată, care fata respectivă, nota bene, sigur, deci fata, clar, nu este perfectă, adică, nu. Dar pe de altă parte, fata respectivă are căldura necesară tânărului respectiv să scoată din gheața virtualului în care intrase. Nu poate să raționeze cu ea pentru că nu știe, el este obișnuit cu răceala de pe net și este obișnuit cu perfecțiunea, cum spuneam, de plastic, cu perfecțiunea unui desen animat împins la un alt nivel, să zic așa. La ora asta apare
treaba asta în jocuri mai ales, în jocurile pe calculator care sunt destructive. Și datorită faptului că ele sunt făcute în mod special ca forme de drog, pe de altă parte e vorba și de faptul că îi face pe tineri nu să dobândească virtuți, ci când reușesc mari păcate. Da? Dacă omori în confortul fotoliului tău, primești puncte, care asta îl face pe tânăr să fie foarte agresiv, așa? S-au ajuns în jocuri, celebru joc, să nu spun numele, cine știe, cine nu. Efectiv este un joc care te învață să furi, tu ești învățat să fii un bandit, tu ești învățat să... Și chiar știu cazuri că oamenii în real au făcut treaba asta. Și-au împușcat părinții, pentru că părinții au luat jocul și el și-a împușcat părinții. Mama a murit pe loc, tata a ajuns la urgență și toți au spus, inclusiv tata, că el nu mai făcea distinția între real și imaginar, ci el credea că, bun, o să fie game over și mama o să învie. Adică se resetează, să zic așa, jocul și o să fie ok, totul e așa la început. Deci, iarăși, sunt alte jocuri în care tu ai un copil virtual sau ai o lume virtuală în care, efectiv, tu ești cineva, te crești cineva și ajungi cineva. În viața de zi cu zi, nu poți să zic că ești un nimeni, dar ești un om de rând, să zic așa. Ei, și atunci atât de mult te atrage perfecțiunea virtualului că uiți de viața reală. Și atunci te însingurezi, nu mai ai dragoste, te chinui și poți să ajungi la niște lucruri grozave. Adică, de exemplu, știu caz că mama avea hipertensiune, a venit salvarea după ea și copilul care era pe joc nu-i păsa de maică-sa. Efectiv, au venit medici, au spart ușa și luat-o pe mama pe sus, că ea sunase la medic, spusese la copilul ei care era pe joc, de mor. Știi? Și copilul, da, mama, bun, am eu, tu, ferească bunul și Sfântul Dumnezeu, foarte trist și foarte periculos. Și mai ales astăzi cu avansul plăcilor grafice, care la ora asta nici măcar, adică e foarte greu să distingi între real și virtual, clar, se bagă acolo și acolo rămâne. Esența omului este chipul lui Dumnezeu, din el este iubirea. Este iubirea. Și atunci când spune Mântuitorul în Evanghelie că ce va da omul pentru sufletul său, chiar dacă va da toată lumea pentru sufletul, nu își va putea răscumpăra sufletul și că sufletul este mai prețios decât toată lumea, decât tot acest univers, Mântuitorul se referă la faptul că sufletul uman are capacitatea de iubire mai mult decât tot universul. În cazul medicilor, ok, deci un robot poate să taie mai precis decât mâna umană, dar trebuie să fie acolo omul care să aibă empatie. Niciodată nu o să fie robot, chiar dacă au apărut deja, dar niciodată nu o să fie un robot care să fie capabil să înlocuiască o asistentă iubitoare. Iarăși, în cazul creativității, omul este de neajuns în cazul transmiterii Harului Dumnezeu. De ce am ezitat puțin? Pentru că, de exemplu, muzica s-a avansat foarte mult pe tema inteligenței artificiale în cazul compunerii muzicii. Da, dar una este muzica de reclamă, să zic așa, muzica care sună bine în conformitate cu canonele muzicii, să zic așa, muzica de stock, cum se numește, și alta este muzica care exprimă o trăire înaltă, o dramă sau o bucurie înaltă, unde este Harul lui Dumnezeu și acolo inteligența artificială nu poate să ajungă, pentru că omul își transmite dragostea sa, își transmite drama sa, își transmite trăirea sa și dacă omul are o trăire înaltă, țin minte, de fapt primul român care a luat Oscarul în muzică, să zic așa, se numește International Classical Music Awards, Sebastian îl cheamă, Sebastian Androne, cu care chiar am făcut un interviu foarte frumos și el spunea că dacă eu nu plâng în clipa în care compun, piesa nu e terminată. Inteligența artificială nu poate să ajungă aici. Deci ăsta este omul. Și clar că, într-adevăr, task-urile, cum îi spune, sarcine repetitive, da, ok, să le ia robotul. Și într-un fel e și bine că le ia robotul, pentru că omul nu-i făcut să fie salahor. Dar omul trebuie să se concentreze pe creșterea sa duhovnicească, astfel încât să aibă într-adevăr ceva de spus celuilalt. Omul este chipul lui Dumnezeu, omul nu este grămadă de celule. Dar să zic așa, adică un băiat spune iubitei sale că tu ești o grămadă de celule, asta este ultima jignire. Pentru că ea este cu totul și cu totul altceva. În perioada otomană 1430-1912, Atosul a supraviețuit în special prin daniile domnitorilor români zugrăviți pe pereții multor mănăstiri, cum ar fi Ștefan cel Mare, Neagoe Basarab, Petru Rareș, Alexandru Lăpușneanu, Mihai Viteazul, Constantin Brâncoveanu. Cu toate acestea, din cele 20 de mănăstiri, niciuna nu este românească.
17 sunt grecești, una rusă, una bulgărească și una sârbească. De sufletul creat de Dumnezeu. În clipa care se concepe un copil, da? În clipa respectivă este creat și trupul, da? Adică, primele celule creat de cei doi părinți, bineînțeles, cu harul lui Dumnezeu, și sufletul creează Dumnezeu. Sufletul este creat în clipa conceperii. În clipa conceperii sunt 5 persoane care își dau acordul pentru crearea unui om. Vorbim de mama, tata și cele 3 persoane Sfinte Treimi. Și toate cele 5 persoane conlucrează pentru aducerea în existența unui om, care omul este format din suflet și trup. Niciun suflet nu este făcut pentru iad. Toate, a spus că vorbim de Sfânta Treime care își dă acordul și vorbim de 5 persoane și persoanele Sfinte Treime sunt mai multe decât persoanele umane. Persoanele Sfinte Treime sunt și perfecte și atotputernice. Orice suflet este făcut pentru unirea cu Dumnezeu, adică pentru rai. Ce este mintea? Bun, mintea este ochiul sufletului, este una din părțile raționale ale sufletului, altceva decât logica, că de obicei se confundă cu logica, și mintea este organ de simț. În clipa în care mintea este concentrată, mintea se devenește ca atenția ultimă, focus uman, ultima atenție. În clipa în care omul este concentrat pe Dumnezeu, în clipa respectivă intră razele harului Dumnezeu în om și mintea se luminează. Omul vede. Bineînțeles, nu vorbim de lumina asta, deci de radiația electromagnetică, ci omul vede ce e bine, ce e rău și știe să navigheze, știe să se comporte. Și din cauza asta, cum spuneam mai înainte despre centri de atenție, pentru că în clipa în care ai un centru de atenție, mintea pleacă de la Dumnezeu și se întunecă, da? Ce e acolo jos, ce aia, știi? Atunci mintea se întunecă și nu se mai comportă cum trebuie. Deci eu acum, dacă te-aș lăsa pe tine și m-aș concentra pe nu știu ce văd eu aici jos, atunci clar că nu mă comport cum trebuie. Totdeauna mintea trebuie să fie concentrată pe Dumnezeu ca persoană supremă și prin reflexie pe celelalte persoane. Schitul românesc Prodromul aparține de mănăstirea greacă a Mării Lavre. Situat într-un loc izolat, în extremitatea sudică a peninsulei, este locuit de 25 de călugări care respectă cu strictețe principiile vieții monastice ortodoxe. Nu se maturizează decât foarte greu. Pentru că le are pe toate de gata. Ca cineva să maturizeze, presupune să dea nas în nas cu boala, eșecul, refuzul și perspectiva morții. Toată căderea noastră este pe planul minții și simțirii. Sunt 2 elemente care au fost speculate și sunt speculate în continuare de acest suflet căzut, să zic așa, suflet bolnav numit Satana, și care ne speculează acționând asupra acestor 2 elemente pe care noi nu știm ce sunt. Mintea, spune Sfântul Sofronie Saharov, că vine ca potențial curat. Tot ceea ce vine de la Dumnezeu se pare că vine ca potențial fără conținut. De ce? Tu nu mai fi liber să acționezi. Da? Dacă ți-ar veni cu un conținut impus. Și atunci vine ca potențial pe care tu, așa cum îl miști, construiești ceva acolo. Ce a zis Mântuitorul? Ce a spus? Să vă iubiți unii pe alții pe cum v-am iubit eu. Deci iubirea nu este ceva care noi, cum spune Părintele Efrem Filoteitu, nu e iubirea fabricată de noi. Și pe care noi, când suntem mici, de multe ori, părinții ne spun, tu nu iubești pe nimeni, tu nu așa, dar ei înșiși, ei nu cunosc ce înseamnă și nu trăiesc în iubire. Copilul ar simți imediat. Copilul simte imediat. Iubirea divină. Să vă iubiți unii pe alții pe cum v-am iubit eu. Nu oricum. Și aici este o deschidere în care, practic, și în partea ascetică și în toată partea asta ascetică, practic se face o golire de sine. Dacă voiește cineva să-mi urmeze mie, să lepe de sine. Acest sine se pare că ar fi o construcție făcută de noi, din ignoranță. Și am făcut ceva care se opune și împărăției și fratelui. Mântuitorul ce spune? De nu veți fi precum copiii, nu veți intra. Cu niciun chip nu veți intra în împărăție. Copiii n-au niciun trecut. Ei sunt o manifestare directă a unei, să spun așa, mișcări divine, pure, curate. După care, ușor, ușor, părinții încep să-i integreze.
să-i bage într-o societate care nu este divină și nu promovează pe Hristos. O altă așezare românească este schitul Lacu, situat la 3-4 ore distanță de mers pe jos de mănăstirea Sfântul Pavel, de care aparține. Astăzi este format din 20 de chilii în care locuiesc 63 de călugări români. Călugării se trezesc de vreme, după miezul nopții. Înainte de a intra în biserică, ei se roagă în chiliile lor folosind metaniile și citesc cărți mântuitoare de suflet. La ora 7:30, după ora bizantină, slujitorii bisericii aprind lumânările, sfeșnicele, felinarele și candelabrele din biserica principală. Autoîndumnezeierea, depărtarea de Dumnezeu, merg astea împreună. Deci în clipa în care, vezi, mai de mult, omul era în comunie cu creația, era în creație, în natură, cum spunem, îl vedea pe Creator, bineînțeles, într-o formă oarecare. Adică, da, stai puțin, că există un Dumnezeu care dă ploaie și eu sunt limitat și eu sunt smerit și așa mai departe. Astăzi omul crede că pui se fac la fast food sau crede că mâncare se face apăsând pe buton. Avem civilizația butonului. Și deci eu sunt cineva. Eu nu mai am nevoie de Dumnezeu. Civilizația noastră a ajuns să facă nu știu ce mare redescoperire, care, cum spuneam, din punct de vedere teoretic, dacă dorești, poate să fie și o descoperire bună. Da, dar asta generează multă mândrie în nostru nostru, care duce la însingurare, duce la bol de nervi și duce la chin. Duce la chin și mai ales că omul nu știe unde e problema. Adică cum eu astăzi sunt singur, pentru că la ora asta vorbim de pandemia singurătății. De reprezentantul Casei Albe declara pandemia singurătății. La ora asta în Statele Unite, de fapt pe planetă sunt mari pandemii, mult mai mari și mult mai periculoase decât COVID-19, care vorbim de pandemia singurătății și pandemia bolilor de nervi. Și atunci omul mândru zice, cum am eu probleme cu singurătatea sau am probleme cu sistemul nervos când eu, vezi, Doamne, am descoperit fisiunea nucleară, de exemplu. Sparg atomul în două. E o mare problemă asta, problema autoîndumnezeirii și problema încrâncenării, îndurizării datorită mândriei provocate de avansul în materie, adică în tehnologie și în avuție și așa mai departe. Cred că asta este principala problemă. Și clar, omul trebuie să se pocăiască, să se întoarcă la smerenie, la iubire, la Dumnezeu. Mare atenție, deci religia nu spune că știința este rea. Religia, deci oamenii lui Dumnezeu, spun că știința este folosită greșit. Newton, de exemplu, care era un om foarte, foarte religios, chiar dacă era înșelat, deci el în clipa în care a descoperit legea atracției universale, a început să țopăie prin labul lui, că e o lege foarte simplă, o formulă foarte simplă, și începea să urle, slavă lui Dumnezeu, slavă lui Dumnezeu. Bine, nu zic că acum toți oamenii de știință trebuie să țopăie, dar trebuie să existe această doxologie, această deschidere față de Dumnezeu și atunci se rezolvă totul. Dar în clipa în care omul își arogă că da, că eu fac și așa mai departe, atunci, într-adevăr, avem mari probleme, nu pe plan tehnologic, pe plan uman. Acolo e problema. Adică e vorba de acest efect secundar al științei, care provine din managementul greșit al științei și nu atât a scopurilor științei, care și acolo, ci managementul din punct de vedere uman. Acolo e problema cea mare. Și, mare atenție, religia nu luptă, cum să spun, știința per se, ci luptă idolatrizarea științei. Deci în clipa care se pune știința mai presus de cunoașterea duhovnicească, pentru că cunoașterea bisericii, cunoașterea duhovnicească provine de la Dumnezeu, este simplă, imediată și totală. Asta e descoperirea. Pac, știi. Pe când știința este bâșbâietoare, adică fac experiment, văd, iese, nu iese. Ai asta. Bun, cum interpretezi experimentul ăsta? Cred că așa. Deci omul este foarte nesigur și foarte tulbure în ceea ce privește știința.
Și noi credem că sunt niște adevăruri imutabile, care aceste adevăruri imutabile, istoria arată că sunt foarte, foarte mutabile, adică se schimbă foarte. Apropo că am amintit de legea atracției universale, da? Până la Newton, gravitația, dacă dorești, era proprietatea corpurilor ușoare să zboare și proprietatea corpurilor grele să cadă. Newton a dovedit că e o forță. După care vine Einstein și spune, stai că nu e o forță, că este proprietatea materiei de a curba continuu spațiu-timp. Adică lucrurile care păreau la un moment dat sigur că așa este, dintr-o dată vezi că vine următorul și schimbă. Da? Pe când în teologie, pe când în cunoașterea bisericii, știi că e așa pentru că vine o persoană, și mai ales persoană perfectă, adică Dumnezeu, și spune, vezi că așa este. Asta este descoperirea pe care o au Sfinții. Dar Sfinții nu au descoperire în lucrurile materiale. De ce? Pentru că problema umană nu e o problemă materială. Problema umană este o problemă duhovnicească, problema lui, de caracter, de mod de a fi. Ortodoxia este o știință medicală. O știință medicală care are ca scop vindecarea sufletului. Cu asta se ocupă ortodoxia. Bine, e analogie, da? Este dată direct de Dumnezeu. Adică noi nu bâșbâim. Dacă Sfinții vorbesc din punct de vedere științific, dacă dorești, eu știu, cum erau mai de mult despre, eu știu, forma pământului și așa mai departe, da, pot să greșească. Dar în problemele de terapeutică umană, acolo e descoperire de la Dumnezeu și acolo este, așa este cum spun Sfinții. Pentru că totdeauna biserica este consensul Sfinților Părinți, ratificat, aprobat de către turma în care viază Duhul cel Sfânt. Știința nu poate să răspundă la cele mai mari întrebări ale umanității, la întrebările esențiale ale umanității. Cine sunt? Frumosul. Floarea asta e frumoasă, aici ne aflăm într-un loc frumos. Cum o vedești din punct de vedere științific că locul în care suntem acum e frumos? Sau cine sunt eu din punct de vedere științific? Cum spuneam la un moment dat, eu sunt o grămadă de celule din punct de vedere științific. Nu e așa, mai ales cum spuneam, iubita mea, doamna mea, soția mea, nu poate să fie ea doar o grămadă de celule, un sac de enzime. Nici vorbă. Omul este cu mult deasupra științei, dincolo de știință. Da? Iubirea. Ce iubirea din punct de vedere științific? Da. Poți să spui. Ca în orice comunitate mică, este nevoie de o împărțire judicioasă a muncii pentru a funcționa și a supraviețui. Așa că, înăuntrul mănăstirii și schitului, călugării îndeplinesc diverse sarcini, de la preparatul mâncării până la producerea de metaniere și tămâie. Aici ne aflăm la schitul Lacu și această icoană se numește Lacu Schitiotisa și este o icoană sârbească, o copie după icoana Maicii Domnului Prodromița. Aici a fost schit sârbesc la anii 1600, după care l-au părăsit și l-au preluat românii. Cel mai mult au fost 24 de chilii. La anii 90 aici au mai fost decât 3 părinți mai rămăseseră, pe care a venit Revoluția sau a fost și au prevenit părinți încet, încet. Iar acum sunt 19 chilii. Mai e un părinte care vine acum la Sfântul Pavel și o să-și facă și el chilie, o să fie a 20-a, poate să ajungă la cele 24, care a fost atunci cum a fost înainte. Se numesc în grecește comboschini, adică șirac de noduri. Asta ar fi în greacă înțelesul. În românește li se zice metaniu. Metaniile, fie de 100, fie de 200, de câte sunt ele, sunt o metodă de a contabiliza un număr de rugăciuni. Tu știi că ai început aici, spunând o rugăciune repetată, și când ai ajuns înapoi pe capătul celălalt, știi că ai împlinit 33 sau 100. E o chestiune foarte, foarte practică. Înțelesul metanilor s-a cam pierdut și a devenit așa un fel de fetiș, așa. Toată lumea poartă la mână, la picior, am văzut în România. Eu caut, înainte să le vând, să spun câteva și despre semnificația lor. Să nu vând așa niște obiecte magice. Așa au devenit pentru unii. Starea de bine a unui călugăr presupune o legătură vie și cât de cât constantă cu Dumnezeu. Rugăciunea presupune că face parte din viața unui monah. Tămâia propriu-zisă se macină, se mănâncește exact cum se face un mălaiu. După aceea se amestecă cu carbonatul de magneziu. E 3 părți
de tămâie și o parte de carbonatul de magneziu. Se pune într-un malaxor de pâine, prin mișcarea de rotație ea se încălzește tămâia și se face ca o mămăligă. După aceea să taie bucățele micuțe, să face cu rulou acela ca o clătită, se bagă prima dată exact cum e degetele mele așa, după aceea invers și se face pătrățica aceasta. Se amestecă iară cu carbonat de magneziu ca să nu se lipească bob de bob, după care să pune o zi, două pe raft aici așa.